Frumoșii mei pești, bine ați venit, dragilor! Astăzi facem etalarea pentru luna august, etalare generală, valabilă pentru toți cei care aveți soare, lună, ascendent sau Venus în pești. Facem crucea celtică, unde vom scoate 2 cărți în plus pentru a vedea provocarea și surpriza lunii. Bun, avem cărțile pregătite, hai să vedem. Le așezăm pe poziție cu fața în jos, nu vedem absolut nimic până când nu le luăm una câte una. Energia ta, rege de bâte, wow, o energie foarte masculină, o energie, indiferent că sunteți femei sau bărbați, aici vedem energie masculină de încredere și de inspirație, o energie de acțiune, o energie de un cert egoism pentru unii dintre voi. Sunteți mult mai hotărâți să vă gândiți la voi, îmi vine să spun, mult mai pregătiți să înfruntați viața, mult mai pregătiți să treceți la acțiune, de ce nu, să îi inspirați și pe alții să facă la fel. Nu știu, asta simt. Regele de bâte este imaginea celui care inspiră, da? Îi inspiră pe ceilalți. Hai să vedem situația. Wow, Marea Preoteasă, foarte tare. Hai să vedem cu ce vine Marea Preoteasă și apoi povestim. 2 de spade. Foarte multe contradicții aici între aceste energii și 8 de spade. Ok, dacă energia ta este una pozitivă, eu vreau să cred că e pozitivă și nu vreau să cred că e egoistă, da? Atenție! Pot fi ambele variante. Pentru unii dintre voi, eu tot atrage atenția, nu am vrut să-l scot și să-l bag în seamă, însă mi-atrage atenția și dacă mi-atrage atenția încearcă să-mi spună ceva. Avem aici 2 arcane majore care ne arată, aici avem magicianul și aici avem diavolul, care ne arată o toxicitate masculină sau un mascul toxic aici, dacă vreți. Sau vorbim, am zis toxicitate masculină, n-am conștientizat, după aia mi-a sunat ciudat așa. Masculinitate toxică am vrut să zic și nu știu de ce mi-a ieșit altceva. Și dacă sunteți femei, vorbim despre energia negativă, energia masculină negativă în voi, da? Adică, în loc să fiți persoane, da? Dacă sunteți femei, energia masculină în noi, femeile, se manifestă ca acea energie cu care știm să punem piciorul în prag, da? Să ne apărăm și să zicem nu, până aici, da? Energia limitărilor sau a punerii de limite. Aia este energia masculină într-o femeie. Însă această energie masculină este distorsionată sau, mă rog, este, nu știu, toxică pentru că vorbim despre manipulare. Vorbim despre a avea puterea de manipulare prin această manipulare de tot felul, atenție, pentru că de foarte multe ori ne gândim doar la manipulare, nu știu, așa, ori pe față, ori emoțională, nu doar emoțională, aici avem magicianul care are toate elementele pe masă, manipulare din toate punctele de vedere, da? Și materială, și spirituală, și a vorbelor și a emoțiilor și emoțională, da, manipulare de tot felul. Și când vorbim despre această energie masculină toxică sau pe negativ, vorbim despre puterea pe care o aveți. De-aia am zis că nu vreau să vorbesc pe negativ de această energie pentru unii dintre voi, însă nu mă lasă această combinație să nu spun. Așadar, cei care sau cele, pe toate persoanele, femei, bărbați, nu contează, care vă regăsiți în această masculinitate toxică sau energie masculină toxică, țineți-vă cumva, nu știu, în frâu, îmi vine să spun. Pentru că acțiunile nu sunt curate, sunt egoiste. Da?
pe interes. Diavolul poate fi interes. Vorbind aici despre, spun și această variantă pentru că aici vorbim despre o contradicție imensă între Marea Preoteasă, 2 de spade și 8 de spade. Situația este una care ne arată învățare, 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 învățare. Să învățăm din ce? Să învățăm din tot în această viață. Marea Preoteasă, în primul și în primul rând, are Cartea Sfântă în mână, da? O are aici pe masă. Să învățăm din, nu vorbim din Biblie sau din, nu știu, învățăm și din lumea spirituală, însă tot ce învățăm din lumea spirituală nu trebuie folosit pentru propriile noastre dorințe egoiste, da? Unde vine contradicția? Nu recunoaștem, adică aici ca și cum. Dacă situația pentru voi în luna august este una de învață tot ce poți, pe toate planurile, și planul fizic, și planul spiritual, și planul emoțional, și toate planurile posibile, da? Însă nu te face că nu te face, nu mai vreau să încerc și eu să mă controlez, să nu îmi iasă așa personal ceea ce zic. Deschide ochii, pentru că aici avem 2 cărți care ne vorbesc despre ochii astupați, ca și cum nu văd, da? Poate fi pentru unii dintre voi o criză, o mare criză, un blocaj pe toate planurile, pe pozitiv. Un blocaj pe pozitiv, o să ziceți asta e tâmpită. Nu. Pentru că dacă mă ghidez după acest rege de bâte care pe pozitiv îmi vorbește despre putere personală și despre a inspira pe ceilalți, vorbim despre un bagaj, experiențe, înțelepciune care zace în tine și pe care tu o ții blocată, da? Nu le vezi. E ca și cum eu nu mă văd, Domne, capabil. Eu nu mă văd capabilă să fac, eu nu mă văd capabilă să ies. Da, eu știu multă teorie, însă practica, pentru că aici am 2 persoane blocate care stau pe loc, da? Nu mă simt capabilă să fac aia, nu mă simt capabilă, mi-e frică de nu știu ce, nu recunosc că mi-e frică, nu, eu zic că nu sunt zen, sunt ok, nu, dar eu nu sunt ok absolut deloc în interiorul meu. Și apoi, dacă vorbim de partea cealaltă negativă a regelui de bâte cu diavolul ăla acolo și așa, acel egoism și manipulare, puterea de manipulare o are și Marea Preoteasă pe toate părțile. Ea poate să manipuleze toată cunoașterea pe care o deține, să facă atât bine, să fie manipulare pozitivă și să inspire cu adevărat pe ceilalți, adică obiectivul tău să fie, Doamne, în ciuda faptului că, uite, poate acțiunile mele sunt egoiste, însă nu egoiste de tot ce, uite, vreau totuși să fac un bine, pentru că eu dețin o cunoaștere, însă trebuie conștientizată dacă puterea ta vrei să o folosești pentru a face bine sau a face rău, da? În acele, cum am spus, în beneficiul propriu, da? Pentru că aici vine, nu e adevărat, eu nu fac, eu nu știu ce, da? Deci aici vine negația, negarea, în care tu deții foarte multă putere spirituală pe care probabil o folosești într-un mod nepotrivit, aș spune. Ieși de acolo, ieși din acest cerc în care n-ai cum să evoluezi sau n-ai cum să ajungi să te simți într-un fel sau altul satisfăcut dacă faci lucruri pentru ceilalți
pentru unii dintre voi în detrimentul vostru sau pentru alții dintre voi doar în beneficiul vostru. Atenție că această etalare are două fațete, da? La fel cum vorbim despre pești, un peștișor în stânga, un peștișor în dreapta. Așadar, dragii mei, mare atenție, luna august este despre, îmi vine să spun despre a învăța din lucrurile sau acțiunile pe care le-ai făcut sau nu le-ai făcut până în prezent și modul în care ai făcut acele acțiuni. Au fost în detrimentul tău sau doar în beneficiul tău. Aici e vorba despre o mare nevoie de a te debloca în ceea ce privește acțiunile tale, dacă sunt sau nu. Tu trebuie să intri în coerență, pentru că aici nu există coerență, e o mare contradicție. Sunt lucruri care nu vrei să le vezi despre tine, sunt lucruri care nu vrei să le accepti despre tine. Poate tu ești o persoană blândă, însă acea blândețe face să fii tot timpul pus în situații din care nu vezi ieșire. Poți fi eterna victimă și de aia vorbim aici despre manipulare. Poate unii dintre voi nici măcar nu vă dați seama că manipulați. Pentru că aici nu se vede, e ca și cum nu văd, domne, nu văd. E învăluit așa, nu știu, habar n-am, eu nu-mi dau seama că fac lucrurile astea. Poate fi, de ce nu? Poate fi. Ca tu să fii o inspirație pentru ceilalți, trebuie să-ți folosești toată maturitatea de care ești capabil, să recunoști ca să rupi cercul vicios, da? Din jurul tău. Tot ceea ce ai învățat folosește pentru a te debloca cu adevărat, da? În mintea ta, wow, 2 de bâte, ok, ai planuri, hai să vedem ce planuri ai. 2, 3 de bâte, foarte tare. Și 6 de monede, ok, planurile tale sunt fantastice, viziunea ta de viață este fantastică sau viziunea ta de viitor este fantastică, tu vrei să repari, tu vrei să reechilibrezi, tu vrei ca viitorul tău să fie, în viitorul tău să se întâmple lucrurile corect, în reciprocitate, să existe acel echilibru continuu. Ai o viziune pozitivă, îmi vine să spun, ai planuri pozitive care te pot duce la echilibru, însă ai nevoie să-ți rezolvi acest blocaj spiritual, blocaj emoțional, blocaj în legătură cu nu văd anumite lucruri la mine, nu pot să-mi dau seama când sunt o persoană egoistă, deci sunt lucruri pe care mă costă să le accept despre mine, e normal, da? Și pe mine m-ar costa să le accept. Însă aici e vorba despre mintea ta e pură. Sufletul tău e pur, doar că este blocat pentru că mie vine să spun că ai experiență, dar n-ai practică. Sau ai teorie, dar n-ai practică, mai repede zis, da? Deci aici e vorba despre tu trebuie să faci o muncă adânc, o muncă profund interioară despre tine ca să deblochezi ceea ce e blocat în tine. Mintea ta, viziunea ta este una curată. Continuă să rămâi pe această mentalitate pentru că e bună. Problema o ai în interior. Blocajul și dezechilibrul este în interior. Foarte tare. În subconștient, pajul de bâte. Hai să vedem. Tu te crezi mai mic decât ești? Da, poate pare contradicție ce spun, pentru că aici, ce am zis mai devreme, nu părea. Hai să vedem, continuăm și apoi vedem de ce am simțit să spun că te simți mai mic decât ești. Și ai 7 de spade, poftim. Eu cred că este
aici este o imagine falsă de putere. Nu cred că e vorba de manipulare sau egoism. Da, poate pentru foarte puțini dintre voi sunteți în această energie de manipulare inconștientă. Așa s-au instalat lucrurile în voi, sunteți blocați pe acest gen de comportament, trebuie să rezolvați, da, însă aici eu nu cred că e vorba despre manipulare, ci e vorba despre frica, da, frica sau, nu știu, nu știu ce am simțit să zic frică. Frica puterii. Frica, nu frica puterii, frica de a fi puternic. Și ai creat o iluzie, o imagine de persoană, femeie, bărbat, nu contează, de persoană puternică, însă tu ești o persoană sensibilă cu foarte multe blocaje emoționale. Și aici vedem, dragii mei, știm că persoanele care sunt, acum psihologia o zice, nu o scot eu din burta mea, persoanele care sunt, hai să le numim egoiste, toxice sau nu știu cum o fi, că cu diavolul ăsta, da? Sau care au probleme cu adicțiile, sunt persoane care au multe conflicte interioare, însă sunt persoane foarte puternice care au înghițit multe lucruri pentru că au putut. E ca și cum Dumnezeu nu-ți dă mai mult decât poți, însă e momentul să începem să conștientizăm că nu ne folosește la nimic o mască de putere și de egoism și de, nu știu, așa, dacă sufletul nostru e unul sensibil și plin de blocaje. Inclusiv psihologia spune că persoanele violente sunt persoanele care au cele mai multe slăbiciuni interioare. Așadar, eu am ținut să fac această paranteză ca să se înțeleagă, pentru că sunt multe persoane care ascultă la, nu știu, la anumite zodii, nu contează, aici că suntem la voi, la pești, și au mai fost etalări, bineînțeles, unde am vorbit despre fațete, fiecare om și fiecare zodie are o fațetă pozitivă și una negativă. Și în momentul în care ieșea etalarea cumva așa, descriam eu ca și cum, mă rog, ce ieșea în etalarea respectivă, că era vorba despre comportament egoist sau, nu știu, altfel ce mai ziceam, erau persoane care ascultau etalarea nu pentru că ei erau zodia peștilor, ci pentru că au fost într-o relație cu anumiți pești care, într-adevăr, erau egoiști, erau violenți, erau, ce știu eu, tot felul de minuni ce îi fi spus eu pe acolo. Nu, să nu încercăm să mai aruncăm cu pietre, cum zicea și Iisus, cel fără de păcat să arunce cu piatra primul. Sunt într-adevăr foarte multe persoane care sunt egoiste, rele, nu știu, sau toxice sau așa, însă în interiorul lor au mari conflicte și nu putem să ajutăm acele persoane. Dacă nu se lasă ajutate, nu le putem ajuta. Ideea aici este că, închid paranteza, trecem la etalarea noastră. Să încercăm să nu judecăm, asta vreau să spun, da? Să nu aruncăm cu pietre, că niciunul dintre noi nu suntem fără de păcat. Dacă vorbim despre faptul că tu ai aceste conflicte interioare și te simți, pentru că aici în subconștientul tău, imaginea ta despre tine nu este una de, hai să zicem, putere, este una de sabotare, este una de, nu știu, ca și cum părerea ta despre tine este că tu ești o persoană slabă, că ești o persoană fără curaj, n-ai curaj să pui piciorul în prag. Și aici vorbim de sabotare, autosabotare. Pentru alții dintre voi părerea, sau mă rog, imaginea mentală, subconștientă pe care o aveți față de ceea ce
vă doriți pentru viitor, pentru că întotdeauna când vorbim despre mintea subconștientă, nu avem cum să nu o comparăm cu mintea conștientă, pentru că sunt două minți diferite pe care le avem, cine nu știe să caute informații. Dacă mintea ta conștientă este pe planuri de viitor, viziune deschisă, pozitivă, de echilibru și adevăr, corectitudine, această imagine din subconștient asupra acestui viitor este una de neîncredere. Nu cred, aici e ca și cum nu cred că voi reuși să construiesc ceea ce îmi doresc conștient și e ca și cum cred, deci aici e instalat în subconștientul tău credința că atunci când ți-e mai bine trebuie să vină cineva să te facă să-ți saboteze planurile. Dar este doar o construcție, îmi vine să spun, este doar o confirmare continuă. Poate, de ce nu? Pentru că aici bucla, da, în care trăim din punct de vedere mental. Eu nu spun că nu ți s-au întâmplat, poate că ți s-au întâmplat într-un mod repetitiv să ți se saboteze planurile. Nu ți-au ieșit, domne, planurile așa cum tu le făcusei în mintea ta. Însă, poate fi din cauza faptului că nu ai pus piciorul în prag, cum am vorbit mai devreme, da? Tu știi, tu trebuie să faci această meditație asupra ta, să vezi care sunt adevăratele blocaje emoționale pe care le ai și de ce s-a instalat în mintea ta subconștientă fraza aia cu minunea ține 3 zile sau cum mai erau alte fraze de genul, da? Dacă se întâmplă ceva bun, mereu trebuie să se întâmple ceva rău sau alte... Știi cum era, când eram mici ne ziceau râsul dă în plânsul sau ceva de genul, nu mai țin exact dacă așa era fraza. Dar nu e despre asta, e vorba despre, ok, sunt instalate. Ce trebuie să faci? Să schimbi software-ul, să-l dezinstalezi. Nu-ți rămâne altceva de făcut. Prea multă minte aici. Da. În trecut, cavaler de bâte, avem suita de bâte, ne mai lipsește regina și o facem completă. 7 de monede. Șase de cupe și nebunul. Nu cred că ai reușit să faci mare lucru în trecut. În trecut ai avut intenții, ai acționat, ai căutat niște rezultate, însă rezultatele nu au fost așa, cine știe cât de mari. Acțiunile tale n-au dus la foarte mari rezultate. Dimpotrivă, aș spune, nu știu dacă neapărat ați fost părăsiți de prieteni sau nu știu, aici poate fi pentru unii dintre voi, nu știu, s-a rupt ceva cu anumite persoane din trecutul vostru. V-ați regăsit singuri, indiferent de acțiunile pe care voi le-ați făcut, rezultatele au fost întotdeauna, îmi vine să spun, zero. În legătură cu cei pe care voi îi considerați apropiați. 6 de cupe, să nu uităm că e o carte de energii pe consonanță, da? Nu știu, pe aceeași lungime de undă într-un fel sau altul. Relații, persoane cu care tu ai avut o conexiune, este o energie de conexiune. Ai încercat să schimbi lucruri, dar nu, rezultatele au fost nule. Poate că au fost din cauza faptului că nu ai făcut decât acțiuni și nu ai pus limite. Nu ai pus limite. Ok, eu vreau să spun un singur lucru. Dacă tu vrei să fii un exemplu de urmat,
Găsește-ți blocajele și rezolvă-le. Tot ceea ce știi la nivel teorie, la nivel teoretic, pune-l în practică, pune toată înțelepciunea și cunoașterea pe care o ai, practico în viața reală. Poate fi un blocaj de credință pentru unii dintre voi, ca și cum nu mai cred în nimic, am o criză existențială de spirituală încât nu mai vreau să aud de nimic, nici de biserică, nici de habar n-am, poate fi, da? Nici de tot ce am învățat până acum, vreau doar să mă centrez pe următoarea cale pe care vreau să o iau. Calea echilibrării. Dar n-ai cum să te echilibrezi. Da, mintea ta e pură, gândirea ta e pură, e corectă. Însă n-ai cum să te echilibrezi până nu-ți rezolvi aceste blocaje emoționale sau interioare sau conflictele care le ai în legătură cu spiritualitatea, până nu începi să practici ceea ce tu cunoști deja și până când nu vei înceta să te autosabotezi. Până când nu vei scoate din mintea ta subconștient acele fraze de nimic n-are cum să iasă bine, întotdeauna mi-au ieșit rău lucrurile. Schimbă-ți chipul. În viitor, de acum în 3 luni de zile, adică până în luna octombrie, 4 de cupe e o carte de meditație, de contemplare. Poate că n-ar strica să-ți iei o pauză și să contemplezi. 8 de monede, ok, coerent. Și temperanța, foarte tare. Dragii mei, aici e ca și cum vi se spune, din august până în octombrie, ai posibilitatea să evaluezi, să observi și să analizezi tot ceea ce tu ai de făcut cu tine pentru a te putea vindeca, echilibra, nu știu, habar n-am, zi cum vrei tu. Temperanța e o carte extrem de, hai să o numim, pozitivă. În momentul în care vorbim despre echilibru, temperanța ne arată un înger care are 2 cupe în mână, să le numim, da? Din care răstoarnă apă, da? Nu știm dacă apa din cupa asta se duce în jos sau dacă apa din cupa de jos urcă în cupa de sus. Habar n-avem. Imaginea este cea care este. Pare că curge din cea de sus. Însă, aici când apare, conotația, fiecare carte are multe înțelesuri, da? Nu putem să o descriem cu toate înțelesurile într-o singură etalare, pentru că n-ar avea coerență etalarea, însă temperanța are conotația de a ști să echilibrăm emoțiile și să le transferăm dintr-un loc în altul în noi. E vorba despre acea contribuție pe care o facem cu sau în legătură cu noi, cu dezechilibrele noastre emoționale. Bineînțeles că este și o carte de contribuție în legătură cu un celălalt, însă aici nu vorbim despre un celălalt, eu aici te văd pe tine singur și nu are sens să vorbim despre relații. Când tu îți dai oportunitatea, poate nu e nevoie de 3 luni de zile ca să ieși din acest blocaj, însă în momentul în care medităm, analizăm, conștientizăm blocajele pe care le avem, observăm care este munca pe care trebuie să o ajungem acolo la o concluzie, munca emoțională pe care trebuie să o facem cu noi înșine, atunci putem să vorbim despre echilibru sau, echilibrul la care tu visezi, pe care tu ți-l dorești, da? Provocarea. Nebunul, ești provocat să-ți dai o oportunitate.
Ești provocat să o iei de la zero. Ești provocat să începi ceva nou. Wow, ia uite ce s-a întors. Doiul de cupe. Nu știu cine e pe aici pe stradă la noi de vorbește la megafon. Nu știu ce anunță. Și optul de cupe. Sper să nu se audă mai tare decât mine. Dacă se aude prea tare, cred că o să întrerup. Pun pauză, da, și apoi continuăm. Ok, s-a mai îndepărtat. Cred că a trecut chiar pe stradă la mine. Provocarea. Ești provocat să începi de la zero. Dar aici nu vorbim despre a începe de la zero neapărat părăsind. Dacă tu ești într-o situație în care, domne, ai o relație cu cineva, pentru că aici avem figura relației, da? Dacă tu ai de-a face cu cineva care te ține într-un fel sau altul legat, îți spune lucruri, te umilește, ai o persoană egoistă lângă tine care, nu știu, te manipulează, te minte, te umilește sau așa. Aici e vorba despre tot ce am zis până acum, este în mintea ta dorința ca pe viitor să se rezolve lucrurile, însă atenție, noi putem să vizualizăm și putem să încercăm să schimbăm lucrurile mental sau să ne schimbăm viziunea și să zicem, ok, acum mă pun să meditez și îmi imaginez că peste 6 luni de zile relația mea o să fie excelentă. Ați văzut minuni de genul ăsta să se schimbe tâmpitul, de exemplu? Că mai prostii am vorbit în etalările astea. Cred că doar la 2 zodii nu mi-au ieșit și mie prostii din gură. În fine, pentru urechile fine și sensibile, îmi pare rău, dragii mei, asta sunt, așa, mă manifest, mai sălbatică un pic. Ideea este că nu se schimbă nimeni, doar dorindu-ne, doar vizualizând. Dacă nu facem nicio acțiune, dacă nu punem piciorul în prag, dacă nu, da, nu trebuie să stăm să ne dorim să ne împăcăm sau să ne dorim să continuăm relația și cu speranța că pe viitor o să se schimbe lucrurile, dacă eu îmi schimb vibrația, totul se schimbă. Acea spiritualitate tâmpită, cum o numesc eu, pentru că nu este o spiritualitate cu picioarele pe pământ. Aici cărțile spun, în subconștientul tău, iluzia, atenție, dacă sunteți în această frecvență de spiritualitate tâmpită, îmi pare rău pentru voi, puteți să vă simțiți jigniți, nu mă interesează. Pajul de bâte, atât el cât și pajul de cupe, nu-l avem aici, însă nu contează, sunt pajii care sunt energiile care sunt idealiste și iluzorii, da? Se îmbată cu apă rece. Și dacă tu în subconștientul tău aici iluzia este pe pozitiv, însă este o minciună, atenție mare, pentru că ceea ce ne spune acest prezent în luna august pentru voi este că aveți, că spiritualitatea cu picioarele pe pământ, da, neîmpământată, nu îți aduce nimic benefic și nu progresezi în viață. Vei rămâne constrâns în relații sau în situații poate de neieșit și de neiertat și tu vei rămâne în continuare acolo cu vizualizări și cu, nu știu, alte prostii irealiste. Da, vizualizările tale sunt pure, eu nu zic că nu, însă nu ajută doar vizualizarea. Și în subconștient idealizând că într-o zi o să fie totul bine și uite câta mai mare păcăleală îți provoci. Da? Aici e vorba, ok, dacă tu în trecut, aici în această poveste, dacă tu în trecut ai văzut cu cine ai de-a face, poate ai avut de-a face cu un aventurier, nepăsător, fliu, a făcut ce a vrut mușchiul lui în toată viața lui și tu ai tot stat pe loc și ai așteptat să se rezolve lucrurile sau să-și revină, să-și dea cu reveneală, cum zice Dana Budeanu, nu? Sau cine zice?
Nu știu, în fine, nu mă contează. Aici se spune, analizează, ai 3 luni la dispoziție să analizezi, să vezi, există participare, există eforturi din partea amândorura, că aici de aia vorbim despre participare. Avem 2 cupe, da, ăstea, de aici. Există sau nu participare? Ai timp 3 luni de zile să evaluezi. Este sau nu? Există eforturi de ambele părți și din partea ta și din partea celuilalt? Pentru că aici provocarea este să o luați de la zero. Dar nu să o luați de la zero ca să zicem așa, să ștergem cu buretele și să cum să zic, să ștergem cu buretele ca și cum nu s-ar fi întâmplat nimic. Aici e vorba despre să o luăm de la zero și să, în primul și în primul rând, 2 de cupe este foarte prost înțeles. Da, nu zic că nu are conotația de suflete pereche sau altceva, sau gemene, sau flăcări, sau numește-le cum vrei tu. Ideea este că 2 de cupe are această conotație, însă când vorbim despre suflete pereche, nu vorbim decât despre reciprocitate. Vorbim despre amândoi vrem același lucru de la relația asta. Dacă o luăm de la zero, nu să ajungem în aceeași zonă în care nu e ok relația noastră, ci să o luăm de la zero cu adevărat, să facem împreună, să ieșim din năravurile pe care le aveam, da? Să ieșim din zona cunoscută, pentru că 8 de cupe e zona de confort, da? Deci, sunteți provocați să vă dați o șansă, da, dacă știți că, într-adevăr, vedeți în aceste 3 luni de zile, vedeți, analizați și vedeți dacă cealaltă persoană, într-adevăr, își dorește același lucru ca și voi, sau dacă începe să depună eforturi în aceste următoare 3 luni de zile. Pentru alții dintre voi poate fi vorba despre a o lua de la zero și a părăsi o relație în momentul în care ești cu o persoană toxică și care n-ai cu cine, da? Nu mai stai acolo, că n-ai nimic de câștigat din relația aia, dimpotrivă, ești prizonierul propriei relații, da? Și tu te păcălești singur. Pentru alții dintre voi poate fi vorba despre provocarea este să începeți o relație cu cineva pe care ați părăsit în trecut. Poate fi. Voi știți. Poate fi pentru cei singuri. Sau întoarcerea, da? Împăcarea poate fi. Evaluează. Ai 3 luni de zile la dispoziție. Evaluează cu cine vrei să te împaci. Vrei să faci eforturi să te împaci cu cineva din trecut? O persoană pe care tu ai considerat-o sufletul tău pereche și circumstanțele au fost că, nu știu, habar n-am, ai părăsit-o, te-a părăsit, nu contează. Nu mai sunteți împreună, da? Voi știți. Evaluați, dragii mei, eu ce să zic. Surpriza. Îndrăgostiții. Îndrăgostiții sunt alegeri în principiu. 3 de spade. Da. Wow. 5 de cupe și 10 de spade. Dacă tu mai vrei... Aici nu e că dacă tu mai vrei sau nu. Aici e surpriză. Aici vei fi... Viața îți dă ceva. O surpriză. Eu cred că surpriza este suferință. Mare grijă aici pentru unii dintre voi. Suferința este, îmi vine să spun, letală, dar nu pentru că, vezi, Doamne, te omoară. Sunt foarte multe, îmi vin multe fraze pentru mai multe persoane aici. În primul și în primul rând, surpriza este, vei fi pus în fața unei dureri emoționale foarte, foarte, foarte profunde, ca tu să-ți dai seama că trebuie neapărat să faci
o alegere. Să alegi să trăiești, pentru că aici această conotație ne poate vorbi despre moarte, atenție, nu moarte fizică. Adică nu e vorba că surpriză, viața vine, te omoară ca să te facă să alegi ce. Nu. Aici e vorba despre lovitura sub centură, o trădare, o suferință la fel ca în trecut. Nu e prima oară când treci prin asta, când simți că treci prin acea noaptea neagră a sufletului din punct de vedere al unei trădări. Și viața nu-ți aduce surpriza asta decât ca să te facă să vezi că nu-ți rămâne altceva decât să te alegi pe tine, să alegi viața, nu moartea. Pentru că dacă tu trăiești în relația asta ca la pușcărie, însă te îmbeți cu apă rece că dacă vizualizezi sau Dumnezeu o să te apere, o să te protejeze, o să, habar n-am, sunt multe de spus, însă nu vreau să intru în polemici, viața îți va da surpriză neplăcută, total neplăcută pentru tine, ca tu să înveți să zici, nu mai vreau, ajunge cât am suferit. Pentru alții dintre voi, dacă voi sunteți, din nou o altă, pot să fac aici interpretări, bine, nu mii, dar pot să fac multe alte, să interpretez în mai multe feluri această combinații de cărți. Dacă tu ești o persoană văduvă, atenție, unii dintre voi, bărbați, femei, nu contează, v-ați pierdut persoana cu care erați, cu care ați fost căsătoriți. Sunteți văduvi în acest moment. Și voi aveți un blocaj emoțional, nu contează ce vârstă aveți, încât aveți un blocaj emoțional atât de mare, încât nu mai aveți viziune de a intra într-o altă relație. Însă pare că în viața voastră apare o persoană, poate fi o persoană din trecutul vostru, atenție, o persoană cu care, nu știu dacă neapărat ați avut o relație, poate fi o persoană cu care tu ai avut o relație de prietenie, pur și simplu, în care în trecut poate ați încercat ceva și n-a ieșit nimic, însă acum apare din nou această persoană în viața ta și ești provocat să-i dai o oportunitate acelei persoane. Pentru că surpriza poate fi o relație, însă ideea este că dacă tu te agăți, tu ești într-o criză, răscruce-te drumuri, da? Dacă tu conștientizezi că ești într-o criză emoțională în care pierderea partenerei te-a pus la pământ atât de tare încât tu nu mai vezi viața în relație fără fostul partener, aici e ca și cum ești, dacă în luna august ești provocat să o iei de la capăt cu această persoană din trecutul tău, dacă ești provocat să îi dai o șansă, e posibil unii dintre voi surpriza să fie să vă îndrăgostiți de persoana asta, însă în același timp să refuzați relația cu persoana asta din cauza fricii de a pierde persoana asta la fel cum ați pierdut-o pe cealaltă. Da, poate că sunt mult mai multe de spus, însă mă opresc aici. Concluzia, 2 de cupe, poftim, deci dragii mei, ce să zic, aici e despre o relație pentru unii dintre voi. Ok. Wow. Regina de monede și 10 de monede a sărit. Concluzia este că unii dintre voi sunteți atât de stimulați de viață, sunteți atât de... vi se arată atât de multe lucruri, atenție, Marea Preoteasă poate să însemne atât de multe lucruri, Doamne, dacă aș sta să spun tot ce-mi trece prin cap, n-am terminat etalarea asta. Marea Preoteasă poate să fie inclusiv
intuiția ta, care se comunică cu tine sau comunică cu tine prin toate formele, încearcă să comunice cu tine prin vise, prin ceea ce vezi pe YouTube, de exemplu, prin ceea ce citești, prin credința ta, semnale din toate părțile. Viața asta încearcă să comunice cu tine în toate părțile. Și tu nu, că eu sunt bine așa sau că viața mea nu mai are niciun viitor, viața mea nu mai are nicio soluție, nu, tu ești pe refuz, da? Da, în mintea ta ți-ai dori. Însă nu crezi că se mai poate. Nu crezi, nu mai ai o licărire de speranță, pur și simplu te sabotezi. Când spun că în viața ta apare altcineva și tu nu, chiar dacă poate, da, într-adevăr simți ceva așa în stomac în legătură cu persoana respectivă și viața în continuare zice, Doamne, ascultă-te odată, Doamne, persoana asta a apărut cu un obiectiv în viața ta, persoana asta este persoana potrivită pentru tine. Viața tot zice, poate ai vise despre persoana asta, habar n-am, poate să fie orice. 10 de monede, regina de monede. E despre reconstrucție, e despre a-ți reface viața lângă persoana asta. E despre a trăi în sfârșit în satisfăcut în viața asta. Da. Deci concluzia este, viața vrea să fii fericit. Tu vrei să fii fericit sau vrei să rămâi aici blocat? Na, tu alegi. Eu nu știu să zic mai mult de atât. Indiferent că vorbim despre cei care aveți o relație, dacă relația voastră este bazată, după cum am spus, pe acea toxicitate sau ce s-a întâmplat, Doamne, du-te de acolo, dă-ți o șansă să trăiești și tu în această viață, du-te învârtindu-te, evaluează, eu nu zic că nu, pune-mă și evaluează, vezi ce și cum, însă nu uita că surpriza este una în care tu va trebui să deschizi ochii. E ca și cum, de ce să mai ajungi să treci din nou prin ceea ce deja cunoști? Du-te, Domne, de acolo, dă-ți șansă. E altă persoană. Pentru unii dintre voi e altă persoană. Nu e persoana asta care te ține sub papuc. E altă persoană. Nu mai am altceva pentru voi. Da. Vă pup. Ne vedem data viitoare. Vă aștept la comentarii. Ciao.